din post care cade înainte de 24 este sâmbăta dinaintea Crăciunului, numită în care se citește acest fragment din Evanghelie de la Luca. Nu știu dacă ați observat cât de interesant o structurează evanghelistul și Mântuitorul Hristos, cum de fapt dezvăluie modul în care El a fost născut. Și de ce spun lucrul acesta? Dintr-un simplu motiv. Finalul Evangheliei, ultima parte. Când Hristos atenționează și spune, atenție, vor veni de la răsărit și de la apus și vor intra la masă și vor ședea, iar voi nu veți sta. Este exact ceea ce s-a întâmplat la nașterea Domnului Hristos. Au venit magii de la apus și de la răsărit. S-au închinat pruncului în iesle și cei care aveau profețiile, poporul ales, nu l-a cunoscut pe Hristos. Această temă a cunoașterii este foarte interesantă. În general, noi vorbim că noi trebuie să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Dar din Evanghelia de astăzi ne spune, plecați de la mine căci nu vă cunosc pe voi. Este Domnul Cel care ne spune că nu ne cunoaște. Ce înseamnă această necunoaștere a lui Dumnezeu? Nu înseamnă lucrul acesta banal, că nu știe cât suntem pe pământul acesta sau cine suntem noi. Ci faptul că în noi El nu găsește nicio asemănare cu El. El ne-a făcut, ne spune Scriptura, după chipul și asemănarea Lui. Și în noi El nu mai găsește niciun soi de asemănare. Același lucru îl va face pe Dumnezeu încă din Vechiul Testament, înainte de potop. Să facă sfat în sânul Sfintei Trăimi și să spună, oamenii aceștia sunt numai trup. Adică au ajuns să distrugă totul, cu toate că sufletul nu poate fi distrus. De el nu poate fi făcut să dispară. De el poate fi distrus prin patim. El rămâne acolo, dar în stare de totală distrugere. De nu-ți mai poți, știți? Când spune mă doare sufletul sau mi distrus sufletul. Nu înseamnă că el nu mai este, ci a suferit atât de multe lucruri încât nu mai ai putere să te ridici. Exact și aici, când spune oamenii acestea sunt numai trup, sau când îl auzim pe Hristos, zice nu vă cunosc pe voi. Ne arată modul acesta al depărtării omului față de Dumnezeu. Este interesant, în schimb, un lucru din Evanghelia de astăzi. Că oamenii spun în felul următor, Doamne, în piețele noastre ai învățat și cu noi și în fața Ta, spune tot Evanghelistul, am stat de-am mâncat și am băut. Și aici aș încerca să mergem un pic mai în profunzime Evangheliei. Ce înseamnă lucrul acesta? În piețele noastre ai vorbit și în fața Ta am stat și am mâncat și am băut. Un lucru care se întâmplă foarte des, care atenționa și profetul Isaia. Poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar cu inima este departe de mine. Adică, noi putem păstra în viața noastră cotidiană formele credinței. Mergem duminica la biserică, ascultăm Evanghelia, ne chiar spovedim, chiar mâncăm și bem trupul Domnului Hristos. Și cu toate acestea, Hristos poate să spună, nu te cunosc pe tine. De ce? Exact. Pentru că modul în care noi facem lucrul acesta nu este unul sincer și nu este unul conștient, asumat. Ci este un mod așa cum se întâmpla și în poporul evreu și se întâmplă și la noi astăzi, ci este o tradiție. Cei care veniți duminică de duminică la biserică, o să vă provoc să vedeți pe câți veți recunoaște mâine și luni din cei care vin la biserică. Nu o spun criticându-i, Doamne, miluiește, ci o spun subliniind un lucru.
Ce spune Domnul Hristos? Ați lăsat legea și țineți tradiții. Lăsăm trăirea cu Hristos zi de zi, clipă de clipă, și ne rezumăm la a bifa niște momente. Și aici apare zidul care noi îl ridicăm între noi și Dumnezeu, că noi îl ridicăm. Preocuparea de a fi creștin nu trebuie să fie doar în cele 4 posturi de peste an. Preocuparea de a-L primi pe Hristos nu trebuie să fie doar în apropierea Crăciunului, Paștilor și poate încă o dată sau de 2 ori pe an. Ci preocuparea noastră trebuie să fie zilnică. Zilnică de a ne întâlni cu Domnul Hristos. Nu o să avem zilnic dumnezeiască liturghie, dar dacă noi suntem conștienți că omul este zidit după chipul și asemănarea Domnului Hristos, tot omul din lumea aceasta, și cel botezat și cel nebotezat, fiecare zi în care ne întâlnim cu oameni este un moment în care ne întâlnim și slujim lui Dumnezeu. Este important modul acesta de a gândi. Pentru că de multe ori oamenii ne dezamăgesc. Dar dacă noi ne gândim că slujim lui Dumnezeu, scoatem din ecuație dezamăgirea și ne punem în minte doar cui slujesc eu? Lui Dumnezeu, prin ceea ce fac. Și lucrul acesta mă ajută duhovnicește să pot să iubesc și să-L cunosc pe Dumnezeu. Exact cum Dumnezeu a făcut. Dacă ar fi scurt să ne facem o radiografie a Evangheliilor, ce rezumat am face din Evanghelie? Hristos s-a întâlnit cu desfrânatele, cu păcătoșii, cu oamenii în suferință, iar cei care trebuiau să-L iubească, să-L primească, să-L recunoască ca Mesia l-a răstignit. Și El s-a dus către cei care erau lepădați de toți. Asta este rezumatul Evangheliilor. Și o spune Hristos într-un mod clar. Zice, n-am venit pentru cei care n-au nevoie de doctor, ci pentru cei bolnavi. Adică pentru omul care este în suferință, omul care este depărtat de Dumnezeu. Pentru noi a venit Dumnezeu, nu pentru altcineva. Pentru noi. Pentru cei depărtați de Dumnezeu, de aia. Și încheie aici cuvântul meu. De aia biserica are dreptul să fie împotriva oricărui derapaj moral. Pentru că ea iubește pe cei pe care îi mustră și pe care îi corectează. Niciunde în altă instituție nu există acest lucru să spun greșești, nu sunt de acord cu tine, dar să te așezi la masa mea ca să te vindeci. Cel care face crime, fură, violează, ce face statul cu el? Îl scoate, îl bagă în pușcărie, îl izolează, de-l face mai rău. Biserica ce face cu desfrânații, desfrânatele, ucigași, ucigașele? Îi dezleagă, îi iartă și îi reprimește. Vedeți de ce este fals ceea ce se spune despre biserică, că suntem reduși, că noi nu suntem moderni. Păi noi nu putem fi moderni, pentru că atunci noi ne-am întoarce împotriva propriului nostru Dumnezeu. Modernitate nu înseamnă să-ți binecuvintezi păcatul. Aia nu înseamnă că sunt cool ca biserică. Aia înseamnă că am dezertat de la misiunea mea de biserică. Ce este biserica? Aduceți-vă aminte. Trupa lui Hristos. Cine este Hristos? Dumnezeu. Deci cum am putea să dezertăm de la misiunea aceasta de a mai fi trupul lui Hristos? Doar că Hristos a venit tocmai pentru noi cei
în suferință. De aceea, zidul care se ridică, nu vă cunosc pe voi, este zidul indiferenței noastre. Este zidul lipsei noastre de conștiință, în care chiar dacă împlinim formal cele ale credinței, dacă nu trăim, dacă nu ne străduim zilnic să trăim, nu există cunoaștere adevărată între noi și Dumnezeu. Nici dintr-o parte și nici din cealaltă. Adică Dumnezeu când spune nu vă cunosc pe voi, spune nu mă odihnesc în voi. Nu mă odihnesc în faptele voastre, în învățăturile voastre, în cuvintele voastre. De ce? Pentru că m-ați trădat. De ce înainte de a ne împărtăși? Spunem noi tot timpul, nici sărutare îți voi da ca Iuda. Și nu trebuie să uităm exemplul acesta, pentru că îl amintim la fiecare dumnezeiască liturghie când ne împărtășim. Pentru că Iuda a păstrat formele credinței, ale iubirii față de Dumnezeu. A participat la cină, i s-au spălat picioarele, s-a împărtășit, ne spune Evanghelia. Dar când a venit momentul trădării, l-a vândut pe Domnul Hristos. Vedeți cât de important este să problematizăm, să ridicăm niște semne de întrebare asupra modului în care să ne dăm răspuns cum ar trebui să ne trăim viața de creștin în mod autentic. În mod autentic. Cum? Și dacă suntem nemulțumiți de răspunsul dat prin viața noastră, rezolvarea este aici. Cu Hristos. Și de aici, în toate zilele vieții noastre, acolo unde mergem. De aceea, iubiții mei, sâmbăta dinaintea nașterii ne atrage atenția, vine sărbătoarea nașterii. Să nu ne spună Domnul, nu vă cunosc pe voi. Chiar dacă noi vom fi aici. Amin.